Bună ziua, pot cumpăra și o limonadă? Poftim. Pot plăti cu cardul? Nu, din păcate. Îmi pare rău. O zi bună. Mulțumesc la fel. Few inches later. Hai, dacă schimb prețul, o să vină mai multă lume. Six and a half hours later. Day 2. Day 3. Day 4. Tot nu vine lumea, poate dacă mai schimb o dată prețul. Acum ar trebui să vină destul de multă lume. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Oare dacă aș trece la card ar veni mai multă lume la magazin? Ce e notificarea asta? Bună ziua, dragi telespectatori, și bine v-am găsit la știrile ProTV. Astăzi avem știri de ultimă oră. Românii încep din ce în ce mai mult să folosească metode moderne de plată, dar unele afaceri încă le preferă pe cele clasice, spre exemplu cash. Pentru mai multe informații despre preferințele publicului în materie de instrumente de plată, predau legătura reporterilor noștri. Salut, voi ce instrumente de plată folosiți cel mai mult? Păi noi folosim card mai mult și folosim telefon. Adică plătim cu telefonul mai mult, eu cel puțin. Și cred că și prietenul meu. Da, și eu tot card. Ce alte instrumente de plată mai știți? Cash sau card sau cu telefonul, ce folosesc eu cu fratele meu. Am înțeles, mulțumim. Mulțumim foarte mult și eu. Cu plăcere, hai. Ha. Salut! Salut! Ce instrumente de plată folosești tu cel mai des? Eu de obicei folosesc cash pentru că nu prea am țin cardurile pe telefon și atunci n-am eu mai ușor să îi scot și să iau la mine mereu. Am înțeles, dar alte instrumente de plată pe lângă card și cash mai știi? Da, am mai auzit de Bitcoin, de asta, de criptomonede, chestii de genul, nu știu cum se mai plătește. NFT-uri, chestii de astea. Deci totul mai digitalizat, vrei da, să zici. Da. Bine, păi avem și o întrebare de cultură generală. O să să dai de ruletă, să vezi ce-ți pică și o să spun o întrebare. Ok, hai să vedem. Numerar. Ok. Tocmai ce ai zis și tu la început, că folosești mai mult cash. Așa. Ce monedă națională are Elveția? Elveția? Franc elvețian, parcă. Franc elvețian, da, bravo. Mulțumim că ne-ai răspuns la întrebare. Salut! Cât este o limonadă? 3 lei, bă. 3 lei? Aveți și carne, nu? Da. Ok. Uitați aici. Mersi. Plăcere. Zi frumoasă. Zi frumoasă. În sfârșit am vândut și eu un produs. The next day. După cum ați putut vedea, necunoașterea mijloacelor moderne de plată poate aduce prejudicii unei afaceri. Așa că noi în continuare vi le vom prezenta. Numerar, o formă fizică a banilor sub forma de bancnote și monede. Este cea mai veche metodă de plată, este imediat și absolut universal la orice tranzacție din țară. Nu necesită un cont bancar, fiind o formă fizică, dar pot fi furați sau pierduți. Următoarea este cecul. Este o metodă de plată prin care o persoană dă din băncii sale să plătească o sumă de bani altei persoane din contul său. Vine sub forma unui formular ce conține suma, data, semnătura trăgătorului și numele beneficiarului folosit pentru plăți comerciale. Ordinul de plată este un instrument prin care o persoană dă dispoziție băncii sale să transfere o sumă de bani dintr-un cont în altul, utilizat pentru plăți între conturi ce pot fi emise la ghișeu, în format fizic sau electronic. Conține numele părților, suma, data contului IBAN și scopul plății. După avem cardul bancar, este un instrument electronic emis de bancă ce face posibilă plata fără numerar. Există 3 tipuri de card bancar: credit, debit și preplătit. Se folosește pentru plăți în magazine online sau la un ATM. Este rapid, sigur și combinabil, având valabilitate internațională.
Transferul bancar este un instrument prin care o sumă este mutată dintr-un cont în altul, se poate face fizic la ghișeu sau electronic prin aplicația de banking, necesită IBAN-ul ambelor conturi, este o metodă sigură și eficientă, dar pot apărea comisioane în timpul de procesare a plății din partea băncii. O aplicație digitală, precum Revolut, Apple Pay și Google Pay, ce stochează informații despre carduri, se numește portofel electronic și poate fi utilizată pentru plăți online sau în magazine, fără a fi nevoie de un card fizic. Se pot folosi pe smartphone, tablete sau computer și permite plăți rapide, în confort și siguranță. Toate acestea necesită un acces la internet, dar care face această metodă vulnerabilă atacurilor cibernetice dacă nu este protejată. După avem debitul direct, este o plată automată prin care o persoană autorizează banca să retragă periodic anumite sume de bani care apoi sunt transferate în alt cont. Se folosește pentru plăți recurente precum facturile. Ultima metodă de plată este cea prin criptomonede. Aceasta permite efectuarea de tranzacții între două părți, fără un cont bancar, doar folosind rețea blockchain. Este folosită pentru tranzacții online acolo unde sunt acceptate. Este o tranzacție rapidă și nu depinde de reglementările bancare tradiționale, nu au comisioane bancare mari, au confidențialitate sporită și sunt valabile 24/7, au o volatilitate mare, a valorii fiind în continuă schimbare și nu sunt acceptate pe scară largă. În concluzie, cunoașterea tuturor metodelor de tranzacționare este o necesitate pentru fiecare dintre noi, deoarece lipsa unor astfel de cunoștințe poate duce la probleme în viitor.